Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să facem astăzi un chec. Eu am poftă de un chec. În germană îi spunea Meisenkuchen. O să vedeți de ce, pentru că are ce o să bag înăuntru ca să iasă ca furnicile. Așa să iasă. Haideți să vă spun eu rețeta, la ce îmi trebuie, ce ingrediente îmi trebuie. Și după aia vă arăt în continuare ce facem mai departe. Deci avem nevoie de 5 ouă, deci o să separ albuș de gălbenuș, 5 ouă, 130 de ml de lapte, o priză de sare, să nu uit asta, să o dau jos, că altfel uit să pun, un pachet de unt de 250 de grame, l-am pus aici, unt moale, la temperatura camerei, 250 de grame de făină, jumătate de praf de copt, o vanilie, coajă de lămâie sau esență de lămâie în cazul meu, așa, zahăr 250 de grame și sper că am pus tot, 2 linguri o să-mi trebuiască de lichior din ăla de whisky ce am făcut eu. Dacă n-aveți, puneți orice lichior sau dacă nu, omiteți. Deci dacă vreți să faceți fără lichior, omiteți. Deci astea sunt cam toate ingredientele. Haideți să vă spun de la început că poate am omis. 250 de grame de unt, 250 de grame de zahăr, o vanilie, jumate de praf de copt, esență de lămâie sau coajă rasă de lămâie, 5 ouă, o priză de sare, 130 de ml de lapte, 2 linguri de lichior de care doriți să puneți, 250 de grame de făină și jumate praf de copt, dacă nu v-am spus, dar cred că v-am spus. Deci astea sunt cantitățile. Acum noi separăm. Eu având 2 boluri, o să pun într-un bol albușurile și într-un bol gălbenușele. Gălbenușele le punem peste unt, că vor veni frecate cu zahăr. Dacă aveți 4 ouă mari, puneți 4 ouă mari. Dar mele nu sunt așa mari și de aia pun 5. E ca un fel de chec. O să-i facem poate și glazură. Sau dacă nu puteți numai cu pudrat cu zahăr să-l faceți. Ups! Da, unul mi-a căzut acum. Bun. Am încercat să-l iau. Hai să văd dacă l-am luat bine. Așa, punem sare. O priză de sare. Și îl batem bine. Și după aia o să punem din cantitatea de 250 de grame de zahăr, jumătate la albuș ca să-l batem cu albușul. Când albușul este bătut bine, punem jumate din cantitatea de zahăr. Eu o pun la ochi. Dumneavoastră puteți să împărțiți, să puneți 125 de grame, cum doriți. Și mixăm până să topește. Ok. Așa. Asta nu-l spălăm, îl lăsăm aici. Nu trebuie să-l spălăm, că de-aia am și făcut prima dată spuma. Și punem zahărul cu gălbenușele și cu pachetul de unt. Deci îl punem la mixat. Punem și zahărul vanilat. Așa, praful de copt jumătate de pachet, îl pun peste făină. Punem esența de lămâie. Dacă v-am zis, dacă
aveți, mă pun toate că nu e așa de multă, deci cam o lingură. Așa, punem lichiorul de whisky. Ce credeți că iasă? Una. Două. Așa. Acum punem laptele, 130 de mililitri. Lăsăm să se încorporeze puțin. Opa, ridic, să nu vă speriați că s-a făcut așa. El, clar că laptele rece să spală untul. Și punem făina cu praful de copt. Așa. Și acum încorporăm. O să vi se pară un aluat mai tare când puneți făina. Vedeți? Așa o să vi se pară. Dar vor veni albușele. Albușele bătute spumă. Le băgăm pe rând. Acum puteam eu să fac cu paleta, dar m-am apucat cu punem și restul de albuș. Eu îl pun în două tranșe. Acum puneți cum doriți. Nu știu dacă știți, dar germanii iubesc checurile. Ei prăjiturile cu creme, hai să zic, să mănânce la zile de naștere. Dar restul, la cafea, după masa, checuri. Așa. Acum încorporăm restul de albuș. Și o să vă arăt ce pun aici înăuntru ca să-mi iasă așa mai colorat. Da, ce fain e. Și aici pun decor din asta de ciocolată. Acum ori că aveți cu lapte, ori amăruie. Eu pun amărui
Cam normal cam 100 de grame ne trebuie. Eu pun amărui, dar eu pun așa cu mâna. I-am două mâini. Că ăsta nu prea îmi place mie pe decor, că e amărui. Da, la Costel îi place. Ce să fac cu el? Amestecăm ușor. Vedeți? Pot să mai pun puțin. Deci asta îl puneți după cum doriți. Cât de mult doriți. Dacă nu aveți, tăiați bucățele mici, mici. Că de-aia le spune, vedeți că ele așa, că zici că sunt furnici înăuntru. De-aia spune Ameisenkuchen, deci prăjitură cu furnici. Așa. Deci nu îl frecăm ca să se spargă. Așa foarte ușor. Ok, și eu pun în forma asta. Forma mea are, n-am aici, dar nu mai știu cât are, ba, e aici. 20 are. 20. Înălțimea nu contează, că formele astea sunt cam la fel. Așa, și punem, încercăm să punem tot roată în tavă. Tava am uns-o și am pudrat-o cu făină. Deci bombonelele astea le punem la urmă ca să nu le spargem, deci și așa să mai topesc ele în, dar ca să ne iasă frumos. Astea le găsiți de cumpărat la magazinele mari, bombonelele astea. Eu poate știți că majoritatea cumpărăturilor le fac de la Lidl, că este la noi în zonă și atunci de ce să merg în altă parte? Ca să merg la Timișoara îmi trebuie mai mulți kilometri. Și așa aici am la 20 de kilometri și mi bine. Acum încercăm așa puțin să îndreptăm. Așa, scuturăm un pic de formă și dăm la 180 de grade cam 45-50 de minute. Deci îl lăsăm. Acum vă cunoașteți cuptorul și îl lăsăm la foc medium. Așa, bun, cuptorul meu e bun. Și revin după coacere. Haideți, dragile mele, a mea are 45, aproape 50 de minute în cuptor. Haideți să vedem. Nu știu de ce o pocnit aici, dar în fine. Eu zic că e coaptă. De lipit nu se mai lipește, dar eu mai las un pic, mai vreo 2 minute, ca să fiu sigură că mi se desprinde forma. Vedeți? Și după aia vă arăt. Și uitați, dragile mele. Așa arată, acum l-am scos, ați văzut că nu se lipește deloc. Acum lăs un pic să stea, o să laburesc eu un pic. O să pun o hârtie aici peste el și pun un prosopel ca să saborească, să se desprindă de pe formă. Așa. Și după aia vă arăt când îl dau jos. Haideți, dragile mele, să încercăm să îl dăm jos. Sper să meargă. El atât de moale. Aici a ieșit că am pus eu prea multă, dar nu contează, prea multă
făină. Dar lăsăm să răcească și puteți să-l pudrați. Știți ce bine miroase? Eu acum o să-i fac o glazură de ciocolată. Aia vreau să-i fac. Și o să vă arăt. Pun ciocolate din astea bănuți. Pun vreo 3 linguri de ulei. 1, 2, 3. Și o bag la microunde. Și după aia vă arăt. Haide să am topit ciocolata. Și o turnăm așa câte puțin. Puteți să faceți din aia neagră, dar eu n-am vrut neagră. Am vrut așa din asta mai cu lapte. Așa punem un pic să curgă și pe margine. Asta puteți să-l faceți la zile, la copii. Când aveți zile, și puneți bombonele. Uite, eu pun din astea. Vedeți ce bine arată? Atât. Și ăsta e checul nostru. O să revin, o să vă tai o secțiune numai să se întărească și glazura și să se întărească el. Și vă tai o secțiune, vă fac. Și uitați, dragile mele, așa arată Ameisenkuchen a mea, deci prăjitura cu furnici, așa se cheamă. Uitați, așa arată. Așa arată și interiorul a ei. Glazură, v-am zis, puteți să puneți mai multă, puteți să o ungeți toată. Eu am vrut numai puțin să pun. Sper să încercați rețeta, este super, super delicios. Vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!